Bună ziua, dragii mei! Realizarea propriilor abilități va deschide calea către realizări extraordinare. Aceasta este cea mai mare oportunitate pentru Capricorn în 2021. Anul 2021 este o perioadă când vei câștiga noi perspective. Acum poți pune în aplicare orice planuri, orice vrei să realizezi are acum șanse mari de reușită. Întreaga lume pare să fie de partea ta. Vei avea succes practic în toate aspectele vieții, chiar și în cele care nu te-au interesat prea mult. În 2021 vei experimenta un fel de iluminare, datorită căreia vei înțelege ceva ce îți lipsea anterior. Există o mare probabilitate ca o consecință să aibă loc o schimbare revoluționară în mintea ta. Munca extraordinară pe care o vei face va aduce rezultate uimitoare. Mulți oameni cu siguranță vor invidia realizările pe care le vei avea în 2021. Va trebui să faci față acestei gelozii de mai multe ori, apoi trebuie să dai dovadă de înțelepciune și stăpânire de sine. Important este că vei primi sprijinul multor oameni în 2021, nu numai sprijin de la cei dragi, ci și de la străini. Chiar și adversarii pot, probabil, fără să știe, să contribuie la îmbunătățirea calității vieții tale. Va fi o experiență surprinzătoare cu siguranță. Este demn de remarcat însă că anul acesta nu va fi lipsit de stres. Deși problemele nu vor fi prea grave, ele îți vor cere cu siguranță să faci un efort adecvat. Orice ai realiza, trebuie să o faci singur, că doar nu vei primi un cadou din univers. Prognoza astrologică evidențiază faptul că în 2021 vei începe să te interesezi de lucrurile spirituale. Va fi o mare provocare în 2021 să înveți tot ceea ce depășește problemele pur materialiste, să te axezi pe dezvoltarea cunoștințelor despre sfera spirituală a vieții umane, despre psihologie și filozofie. Nu numai succesele profesionale îți vor atrage atenția, îți vei da seama că există mai mult în viață decât bani, poziție socială, influență și putere. Există o latură mult mai subtilă a vieții, să o explorezi. Spiritualitatea este calea către lucruri dincolo de lumea materială, lucruri care deschid posibilitatea omului de a atinge adevărata împlinire permanentă și nelimitată. Doar prin dezvoltarea spirituală poți ajunge la adevărata ta natură și să atingi ceea ce leagă omul de întregul univers. Te vei întreba, care este sensul real al vieții? Care este cel mai bun mod de a profita la maximum de timpul pe pământ? În 2021 vei încerca să găsești un echilibru între viața ta amoroasă și viața ta profesională. Acest lucru s-ar putea dovedi a fi mult mai ușor decât te așteptai. Se pare că vei găsi o modalitate prin care toți oamenii caută să realizeze armonia interioară. Urmează-ți intuiția, nu mintea. Acest lucru va face mai ușor să navighezi pe căile dragostei. Fii atent la persoana iubită îndeaproape și vei vedea lucruri care ți-au lipsit înainte și ai grijă să nu îți închizi drumul către inima iubitului prin ascunderea emoțiilor tale. Dacă ai mai avut îndoieli cu privire la problemele de dragoste, în 2021 nu le vei mai avea deloc. Reacțiile tale vor fi foarte subtile, de parcă nu ai fi tu însuți. Vei arăta dragoste cu pasiune și angajament, precum a unui tânăr iubit care tocmai s-a îndrăgostit. Chiar dacă ai o relație stabilă de mulți ani, te vei simți ca și cum ai trăi o a doua tinerețe. Însă aventurile de dragoste pe termen scurt nu vor fi benefice din punct de vedere emoțional. Pot exista momente în care dragostea este în centrul vieții unui Capricorn.
2021 ar putea deveni un moment de cotitură și relația ta cu persoana iubită va fi cea mai importantă dintre toate. Dacă ești singur, ar trebui să te pregătești pentru schimbări mari. Chiar dacă tu nu îți cauți sufletul pereche, va veni el la tine. În plus, încă din primele momente, cunoștința va căpăta un caracter aprins, iar acest lucru te va surprinde complet. Mai mult, veți trece foarte repede la acțiune și veți consuma relația. În cazuri extreme, se poate întâmpla ca foarte puțin timp să treacă și să vă căsătoriți, atât de repede încât familia va începe să se întrebe dacă nu cumva e vreo problemă cu tine. Cu siguranță, vei avea succes în domeniul financiar în 2021. Nu vei avea probleme majore sau pierderi. Cel mult, vei începe să cheltuiești mult mai mult decât ar trebui. Banii se pot duce atât de repede pe cât de repede se câștigă. Chiar și așa, însă, nu te vei apropia de limita de solvabilitate. Asta dacă te vei asigura că situația ta financiară este stabilă înainte de a cheltui sume mari de bani. Banii vor veni la tine practic tot timpul anului. Este posibil să câștigi sume mari fără aproape niciun efort, așa că se poate întâmpla ca unii oameni din cercul cel mai apropiat al tău să înceapă să-ți ceară împrumuturi. Ce decizii ar trebui luate în astfel de cazuri? În 2021 trebuie să iei în considerare fiecare situație în mod individual. Uneori merită să ajuți pe cineva, iar alteori împrumutarea banilor va face mai mult rău decât bine. În 2021 vei descoperi că venitul este adesea asociat cu relațiile bune. La urma urmei faci afaceri cu oamenii. Depinde doar de cât câștigi. Deci dacă dorești să-ți crească efectiv averea, acordă mai multă atenție nevoilor oamenilor cu care menții contactele. Ai grijă și verifică mereu informațiile pe care le primești, deoarece riști să faci alegeri proaste cu privire la investirea resurselor tale. A ceda ispitei poate duce la pierderi considerabile. Perspectivele de carieră în anul 2021 sunt cu adevărat uimitoare. Indiferent de planurile pe care le ai, vei realiza aproape 100% din ceea ce planifici, dar ideile noi ar trebui puse în aplicare cât mai curând posibil. Nici o provocare nu se va dovedi prea dificilă pentru tine, așa că lasă-ți cu îndrăzneală imaginația să se elibereze și să înceapă chiar și cele mai ambițioase proiecte și să nu vă pierdeți entuziasmul în situații stresante. Cu toate acestea, este demn de remarcat faptul că în anul 2021 nu ar trebui să-ți iei responsabilitățile cu ușurință. Deși majoritatea lucrurilor îți vor veni cu ușurință, este bine să depui efortul. Respingerea muncii grele se poate întoarce împotriva ta. Deci, poți obține și mai multe. Dacă nu vei rămâne fără ambiție, vei munci foarte mult acum, nu cu forța, ci în mod voluntar. Per total, cea mai bună perioadă pentru tine va fi spre sfârșitul anului. Deși fiecare lună va avea succes, ultimele două vor fi cu siguranță printre cele mai de succes. Atunci vei putea finaliza cu succes cele mai mari proiecte din întreaga ta viață de până acum. Dacă ești șomer, poți conta pe o schimbare de soartă. Dacă îți cauți sincer un loc de muncă, cu siguranță nu vei avea probleme să-l găsești. Desigur, rămâne întrebarea dacă dorești cu adevărat să fii angajat. În unele cazuri, poți conta pe începerea propriei afaceri, dar pregătirile vor dura puțin mai mult decât se presupunea inițial. În 2021 nu ar trebui să te oprești. Dacă nu te simți confortabil cu o idee nouă, riscă. Acum este momentul perfect pentru orice eforturi noi. Viața de familie va fi plină de relații pozitive, deși vor apărea și unele probleme. În primul rând, prognoza astrologică pentru 2021 indică faptul că ai putea avea foarte puțin timp
pentru familia ta. Desigur, totul depinde în principal de tine însuți. Dacă dorești, îți poți planifica programul în așa fel încât să găsești timp atât pentru muncă, cât și pentru plăcere alături de cei dragi. Petrece fiecare moment gratuit alături de cei pe care îi iubești, deoarece sacrificarea familiei pentru avansarea în carieră nu se termină niciodată bine. Ascultă-i pe cei dragi, ori de câte ori au o problemă și încearcă să-i ajuți. Folosește-ți libertatea acum cu înțelepciune, dar nu submina încrederea pe care o au cei dragi în tine. Cu siguranță, nu vei putea să te plângi de lipsa de sprijin din partea membrilor familiei. În orice situație nesigură, tu vei primi ajutor și îngrijire. Acest lucru este important în primul rând datorită numeroaselor succese, în special profesionale, pe care le vei obține. Trebuie să aveți grijă că fiecare realizare necesită muncă și, prin urmare, energie. Prin urmare, îngrijirea celor dragi se poate dovedi a fi salutară. Există posibilitatea ca să cumperi o proprietate nouă în care să locuiești împreună cu familia ta. Va fi o sursă de mare fericire pentru toată lumea. Noul loc se va dovedi uimitor și va aduce noi oportunități, acelea la care familia ta nici măcar nu s-ar fi gândit până acum. Starea generală de sănătate în 2021 va fi foarte bună. Deși te vei lupta cu oboseala cronică și stresul în cea mai mare parte a anului, acest lucru se datorează cantității imense de muncă și provocărilor uimitoare pe care ți le vei asuma. Sănătatea din această cauză va suferi puțin. Din fericire, nu este suficient pentru a face din aceasta o problemă mai gravă. Epuizarea îți poate reduce imunitatea. Ai tot timpul grijă să menții un nivel ridicat de imunitate, să eviți locurile cu mulți oameni bolnavi, deoarece ești predispus riscului de infecții minore cauzate de contactul frecvent cu anumite persoane. Ierburile vor fi de mare ajutor anul acesta. Ar trebui să bei pe cât posibil tot felul de ceaiuri din plante. Selecția lor trebuie adaptată la afecțiunile respective. Dar ar trebui să-ți faci și o rutină din a-ți programa vizita la medic pentru examinări medicale regulate. Nu vei găsi timp pentru un sport foarte exigent, dar vei putea lua discipline mai puțin epuizante, precum joggingul sau dansul. Acesta din urmă poate să nu fie în stil Capricorn, dar se va dovedi util pentru întrunirile sociale de avansare în carieră. Iată acum cel mai important mesaj pentru Capricorn pentru anul 2021. Să ai grijă de tine este la fel de important ca și îndeplinirea responsabilităților.